Ei, bună prieteni, astăzi ne vom juca Slither.io, o nouă serie de pe canalul meu, România. Avem toate astea cu României. Haide mă, caut tot. Ce să caut? Ce slab. Bine. Și să căutăm din nou de la capăt. Uitați. Apoi să începem. Pam. Eu mă joc doar de 2 zile. Nu știu dacă... Eu consider că joc destul de bine dacă mi l-am descărcat acum 2 zile. Dar într-adevăr joc aproape mereu când mă joc pe telefon. Și pe tabletă. Numai jocul ăsta mă joc. În fine, asta nu contează. Cât am? 1300. Hai chiar pe ăsta. Nu știu dacă mă considerați bun. Hai că pe ăsta l-am luat. Cred, mamă, ce era. Gata. Pam. Frumos. Mamă, și puteam să le cercuiesc. Mama, am ieșit din greșeală. Scuzați-mă. 1600 am făcut scor. Îl luăm frumos. 2. Și ăla m-a luat pe mine și a rămas mâncarea lui. Mamă. Oricum am furat mâncarea de la unul. Pe al doilea chiar l-am luat din greșeală. Dacă și acum am furat mâncarea. Vă fur eu o viață. Uitați cât e ăsta. E 2 ori mai mare ca mine. Mamă, cum l-am luat? Deci, efectiv, am intrat prin el, am intrat în el și el a murit. Oricum am murit și eu, deci același lucru rămâne. Doi. Deci nu mai încerc să iau 2 mari. Bam. Eu niciodată n-am luat un român în jocul ăsta. Și uite că o fac fix în video. O fac. Am omorât un vierme român. Ca și mine. Slab. Mă numesc Slabu. Credeam că e luat. Alerg după mine și eu alerg după tine. Dacă cine vine la mine se numește afară din joc. Vedeți? Când m-am făcut din 2 oameni? Din ce credeți dacă sunt ăștia oameni? Eu sunt 1800. 1800, frumos. Mai luăm pe unul și pe încă unul. Mamă, chiar mi-a plăcut acum în 2000. Bun. Cel mai mult a făcut 9000, am fost în top. Se pare că am fost pe numărul 4. Am luat și pe ăsta mic. Dar ce mii sunt? Normal că pe ăștia iau. Că neva. Dacă nici pe ăștia nu iau.
Că mi-e frică să nu mă facă în el. El e bine. Să moară. Uite așa, am murit. Vedeți cum se încercuiește un vierme. Un șarpe, ce-o fi ăsta? Vierme, șarpe. Vierme mai degrabă. Eu zic că e vierme. Vierme. Pam, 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 pam. Frumos, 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 frumos. Hai că am scorul bun. 3000, încă 3000 și ajungem în top. Deci jocul ăsta mi se pare foarte șmecher. Hei, pot să-l încercuiesc? Da. Da. Să moară. Moară străzi de mine. Ești destul de mare. De fapt nu e foarte mare. Dar tot e mai mare. Ce era să mă păcălească? Cât am? 5000! Sunt în top, nu sunt. La 6 voi fi. Am luat 2. Deci am luat 2. Melci. Să-i despărțim pe cei 2. Le facem așa. Cum tu mai ești. Să te vedem cum rămâi. Uite, sunt pe locul 8, uitați-vă, puteți să vedeți. Sunt în top pentru a doua oară. Sunt în top, sunt foarte bucuros. Top pe 8 rămân. Rămân top pe 8, rămân top pe 8. Mai am de muncit puțin până ajung la Saul de la Atletico Madrid, cred că e ăla. Și aveți, dacă joacă la deci nu se poate așa ceva. N-are nimic, viața merge înainte, eu omor pe ăștia, că știi mâncare din nou, pam. Mamă, de ce am intrat? Am omorât pe unul, gata, am 1000. Deci ce simplu e să joci acest joc. Frumos și simplu. Omorâți niște viermi. Faceți cât mai mult.
și ajungeți topuri. Sunt în aceeași lume. E și Saul aici. Domnul Saul. Trebuie să mă păcălească. Mama. Și cred că aici vom termina episodul. Dacă vreți să descărcați aplicația, scrieți, uitați aici sus, slithr.io. Deci, cam atât. Nu uitați, lăsați un like, abonați-vă la canalul meu și scrieți în comentarii dacă v-a plăcut. Nu, dacă, cum ziceți, dacă știu să joc sau nu.